Muzgă în cur ăsta. Că omul are muzgă în cur. Eu vă spun eu despre Aticu. Ce a făcut? Nu al doilea mandat care l-a avut acum cu Dumi, care îl cunoașteți pe Dumi ăsta. De-a dat Aticu cu pumnul ăla, sălaj. L-a dat capul de mașină. Cred că mulți dintre voi de aici știți despre incident. Acest Dumi, care a fost de fapt adevărul între ei doi? Dar eu am dovezi și am să merg până în presă cu chestiile astea. Dacă nu rezolvă ce a făcut astăzi, ce a încercat să facă, că n-a făcut până la capăt, a încercat. Dacă nu rezolvă ce a făcut astăzi, dau un pic drumul la gură aici, câteva cuvinte, și dacă nu se potolește, să mor în spital. Dacă nu-i arăt toate dovezile, telefonul ăsta care l-a uitat el acasă când ne-am certat noi, are tot ce a făcut aici. Dacă nu le arăt pe toate, el știe telefonul ăsta. Știe ce are aici. Știe ce are în telefonul ăsta. Dacă nu-l fac să plângă. Bun, haideți să vă spun cu Dumi, că doar dintr-una alta. Acest Dumi, care a mâncat bătaie de la el, i-a vândut droguri lui Taxu, lui Turda, că Turda la 65 de ani ai lui bagă pănări. Să-i fie rușine cu ocazia asta. Omul acum ce a spus? Domne, dăm banii pe droguri care le-ai băgat pe nas, că nu mi-ai plătit marfa. Domnul Turda ce a spus? Domne, nu e bună marfa. N-a fost bună marfa, n-am ce bani să-ți mai dau, că a fost de-aia proastă rău de tot. Acum omul a amenințat pe Taxul lui Aticu. Băi, când te prind, te bate cu tare, dăm bani. S-a ofensat Aticu. Cum să-l bați tu pe tată? Păi dacă Taxul a tras până și n-a plătit marfa la om, nu e normal să ia bătaie. Da, îl bag să moară familia mea dacă nu le-i băga. Bun. Eu am dovezi, am foarte multe dovezi. Dacă nu încearcă să remedieze problema care a făcut-o astăzi, dar nu să încerce, să ducă să remedieze problema. Sora mea are facultate.